Salut! Tu știi unde elevii își pot găsi drepturile și responsabilitățile? Dacă n-ai știut, acestea pot fi găsite în 5 acte normative. Și aceste acte normative sunt aranjate într-o așa numită piramidă a actelor normative. Prima și cea mai importantă este Constituția. Toate celelalte acte normative sunt supuse acesteia. Constituția include drepturi și responsabilități generale, cum ar fi fiecare elev are dreptul la educație sau un învățământ gratuit. Legea educației este actul imediat inferior Constituției. Această lege a educației prevede funcționarea cât și organizarea învățământului și este aprobată de Ministerul Educației. Următorul act normativ, ROFUIP, sau Regulament Cadru de Organizare și Funcționare a Unităților de Învățământ preuniversitar. Acest regulament este regulamentul prin care se organizează școlile și liceele și trebuie să fie în conformitate cu Constituția și Legea Educației. Următorul act normativ este de aceeași importanță ca și ROFUIP și este Statutul elevului. Acesta prevede drepturile și responsabilitățile elevilor, cât și interdicțiile și sancțiunile care se pot aplica în cazul acestora. Și ultimul act normativ este regulamentul intern al fiecărei instituții de învățământ. Acest regulament intern prevede legi specifice destinate fiecarei unități de învățământ și include reguli interne, cum ar fi purtarea uniformei. Aceasta este piramida actelor normative. Și aici îți găsești toate drepturile și responsabilitățile tale. Now you know.